Bună ziua și bine ați venit! În acest videoclip o să vă prezint cum se instalează un senzor de mișcare la corpul de iluminat. Senzorul acesta are o schemă pe spate. Pentru alimentare, două fire, fază și nul. Așa cum ne arată pe schemă, pentru fază fir de culoare maro sau negru, pentru nul albastru sau verde, iar faza este din senzor pe culoare roșie. De la nul se face o punte și se merge la corpul de iluminat. O să vă arăt imediat când o să conectez senzorul la circuit. Acest senzor se reglează pe verticală, se reglează pe orizontală și unghiul de detecție este la 180 de grade. El are două butoane de reglaj, timpul, săgeata este pe minim, undeva la 10-12 secunde, pe maxim 10-12 minute, aproximativ, iar dacă vreau la 5-6 minute, trebuie să reglăm această săgeată în funcție de cum dorim. Iar în partea dreaptă avem lux, adică să se aprindă noaptea, dacă pun două simboluri, luna și soarele. Dacă pun săgeata pe lună, se va aprinde numai noaptea, adică va alimenta circuitul noaptea. Dacă voi pune pe soare, va alimenta circuitul ziua. Dacă nu, va alimenta, dacă pun la mijloc, și ziua și noaptea, în funcție de cum dorim noi. Ok? O să conectez senzorul. Momentan o să pun pauză și revin după. Am revenit, am montat senzorul, adică l-am instalat, am conectat și corpul de iluminat, exact așa cum am văzut pe schemă. Am 3 fire, pe schemă sunt numai 2 de alimentare și așa am și făcut. Am folosit pentru fază firul de conductor de culoare neagră, pentru nul albastru, iar aici mai am încă unul galben-verde, care este pe eul, împământarea. Acum, recomandarea mea, sau noi trebuie să facem lucrul acesta, unde avem faza, trebuie să avem și protecția. Dacă cineva, din greșeală, din neștiință, dă o gaură și întrerupe faza, adică toate, și vă recomand totdeauna firele să fie trase prin tub flexibil, nu așa cum le vedeți aici, totdeauna trebuie trase prin tub de protecție. Dacă cineva dă o gaură și întrerupe faza în tubul flexibil, este și protecția acolo, împământarea, și va fi protejat. Deci, împământarea vine la senzor pe același tub, nu intră în această rigletă, circuitul nu este alimentat acum, nu intră în această rigletă, merge direct la corpul de iluminat. Eu am lăsat izolat pentru că baza este din plastic și nu am unde să-l conectez, dar trebuie să vină până la corpul de iluminat și să îl izolăm să rămână aici. Pe același traseu, neconectat la senzor, pentru că senzorul nu are nevoie, așa cum se vede aici, merge acolo. Ok, recomandare, adică trebuie să tragem firele prin tubul acesta și cum am făcut legăturile. În senzor am intrat cu fază și nul pe firul maro. Am intrat cu faza pe firul maro, am intrat cu nulul pe firul albastru, am făcut punte la nul și am mers la corpul de iluminat. Iese faza din senzor pe firul de culoare roșie, pe firul de culoare roșie merge la corpul de iluminat. Și o să vă arăt mai de aproape. Așa, alimentare pe maro cu fază, alimentare pe albastru cu nul, punte la corpul de iluminat aici și faza iese din senzor pe firul roșu și merge la corpul de iluminat. Așa cum am spus și în alte tutoriale, totdeauna faza trebuie conectată în portul unde contactul este pe spatele duliei, nu
pe lateral. În portul acesta am conectat nulul și contactul este pe lateral. Ok, acum o să alimentez circuitul. Ok, o să alimentez circuitul. Așa, voi trece mâna prin fața senzorului. Senzorul a alimentat circuitul, s-a aprins becul. Așa cum am spus, el va sta minim aproximativ 10, 12, 15 secunde, ceva de genul. Maxim vreo 12 minute. Distanța de detecție o are undeva la 12 metri senzorul. Aștept să întrerupă, da. Acum, din nou, voi trece mâna prin fața lui. M-a și detectat deja. Mai aștept un pic. Voi trece mâna din nou. Da, din nou m-a detectat. Așa funcționează. Acesta a fost videoclipul. Vă mulțumesc pentru atenție. Vă doresc numai bine. O zi bună. La revedere!